Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de acel joc care n-am să vă zic nici peste un an. E secret, trebuie să ghiciți. Avem să dăm o hartă decentă și să facem intro acum. Veniți, dragi călători, la Dragoș Airline. Azi avem să mergem spre podul ăla. De ce mi se întâmplă așa ceva? Dragi călători, avem să mergem pe podul ăla. Nu mai mergem pe niciun pod, dragi călători. Ok, călători, nu mai vă zic. Știți de ce deja. Băi, n-am ce să fac. Opa, e bine, am prins. Azi avem să ne tăiem avionul în două. Care avion vă așteptați? Păi ăsta. Și să-i tăiem o parte de aripă. O parte în podul ăsta să intră avionul. Nu în altceva. Ok. Mergi. Problema mea la avionul ăsta e că virează urât. Nu știe să virează. Păi da, firma asta, Dragoș Airlines, nu știe să facă avioane, cred că. Treaba e că... Uită-te și tu. Nu. A plecat avionul. A adus avionul în ceruri. Ok, mai dăm un restart, că n-a fost. Noi nu avem să facem nimic, avem să mergem încolo, să vedem cum putem să mergem încolo. Nu! Acum avem să vedem dacă putem să intrăm în bucata aia mică, băieți și fete. Dacă sunt fete, că nu prea sunt pe canalul ăsta. Fete, doar băieți. Așa. Ia, nu! Shit! De ce? Dragoș Airlines vine cu o surpriză de bubuire! Oh, dacă era în viața reală, ce se întâmpla? Mamă, avem să încercăm pe asta. Ce se întâmplă și mie, că n-am încercat-o. Am încercat-o pe camera, fără voi, dar n-am încercat-o cu voi. Hai să vedem cum e. Ia, putem să aterizăm pe pământ? Hai să vedem. Parcă nu vei. Puteam nici știu eu. Dar să nu mai merg avionul ăsta. Bă, noi am aterizat pe pământ. Deci merge. Mitul e adevărat. Opa, așteptăm să ducă în față. Trebuia să decoleze de la început. Stați un pic. A revenit, reclama mea n-a fost nimica. Om să editez eu reclamă.